sfântă și te lași pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus înălță spre cer privirea dornic pironind văzduhul până ploapele căzură peste ochii buni, iar Duhul, dezlegat porni în grabă jos în închisoarea morții, în șol să frângă în două pentru ai săi zăvorul porții. Și te-nalți apoi cu gândul în Eden și vezi în zare o cetate de lumină cu o știre sărbătoare. Vezi pe porțile înalte de cleștar dintr-o bucată, eruvim cu patru aripi și cu spada înflăcărată, înălțându-se ca zorii peste ploaia primăverii, dar deodată din trompete dau un lung semnal străjerii. Da, departe printre stele ca un fulger neîntrerupt, un convoi străbate lagul bolților de dedesubt. Și curând de cântec falnic cerul cerului umplându-l, iată, cete după cete, ca noștiri ținându-și rândul, vin în haine de lumină și se înalță ca un stol zecile de mii de duhuri ridicate din jur. Izbăvit de supedeapsă, vine primul om, Adam, apoi Eva, Set și Abel, Noe, Terah, Avram. Iată Isaac și Iacov smulși din lanțurile grele, Iosif ca o stea sclipește între 11 stele. Moise ușura de greul lespezilor din Horeb, Gedeon îi stă la dreapta, iar la stânga e Caleb. Gedeon privi cetatea și oștirea fără număr și Samson lăsând să-i cadă pletele mai jos de umăr. David fericit să uite de păcatele iertate, Solomon și toți urmașii casei binecuvântate. Toți profeții și martirii ce-au murit frângându-și dorul de la nepătatul Abel până la Ioan Botezătorul. Iar în fața tuturora, cerul ceafăr glorios umple cerul de lumină și de har victorios. Iisus, purtând pe frunte diadema de lumini, cu acea simplitate cum purtase crengi de spini, Iisus, cu mâini întinse într-un gest de raze nins, cu aceeași duioșie cum pe cruce le-a întins. Vai, dar poarta cea înaltă dintr-un singur alt cleștar, cum își va deschide oare uriașul stăvilar? Și prin bolț un glas răsună, larg ca bubuitul lavei, sus acum voi porți eterne! Iată împăratul slavei. Cine e împăratul slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în luptă cel mai firos grumaz. Și acum când paradisul s-a închis cu un vuiet lin, printre stele către poartă vine încet un biet străin. Ochii lui sunt plini de frică, părul în frunte, fața subtă, peste trupul plin de sânge, poartă o cămașă luptă. Cine ești? Îi spune unul dintre îngerii străjeri. Ce vrei tu, îl mai întreabă Iscodin, cu ochi se vede. Eu, răspunde în ce străin, un copleșit de un oftar, sunt un păcătos de lume. Nu știu să fi fost păcat, să nu-l fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit. De copil m-a prins o vrajă de pahar și de puțin. Mă țineam ascuns prin peșteri și pândeam pe cei bogați. Sângele cârgea ca apa, apoi galbenii prădați mi luau toți cârciumarii și femeile pierdute și cădeam în zor pe o vală între brustul și pe. La altare n-am dus jertfă, nici o mierlă de când sunt. Nu am știut de rugăciune, n-am avut nimic ca sfânt. O putere, o balaur îmi da brânci să beau, să prad. Vai destul, vorbi străjerul. Locul tău e acolo în iad. Și cu mâna lui întinsă îi arătă în jos sub cer, într-o gură de întuneric, flăcări din. Se uită îngrozit străinul și apoi încet șopti. Da, acolo. Dar ascultă, înainte de a muri, osândit fiind la moartea cea mai grea, mai blestemată, țintuit fiind pe cruce, am văzut hulit de oglată un profet murind alături. Ba mai mult ca un profet. Nu era un om din lume, ci sub fruntea de rămet îi plutea în ochi o pace. Dumnezeire în grad. El mi-a spus privindu-mi în față. Azi vei fi cu mine rai. Și acum o întrebare. Un cuvânt mai am de spus. Dacă tot ce văd e rai, nu-i pe aici, acel Iisus? O, Iisus, e aici în slavă. Tot ce vezi îi aparține. Dar de ce ți-acoperi fața cu hotin sau plâns străin? Rogu-te, nu știu cum să-mi spun amarul, dacă e Iisus aici,
spune că a venit în har. Vino! Poarta e deschisă! Domnul îi vorbi în prag. Îl privește lung tâlharul, pașii înapoi se trag. Iisus, acest arhanghel în veșminte sclipitoare, părul nu-i a lui, nici brâul, nici cămașa de ninsoare. Dar privirea blândă, ochii, el e! Și-a căzut grămadă. Cum? Dar cine îl ridică? Ochii lui nu pot să cadă. Doamne, sunt murdar și în zdrențe sunt și-și frânse vor bandiți. Eu, în haine de lumină, eu, tărharul printre sfinți, și luându-l blând cu sine strălucitul voievod, lângă tron ducându-l zise, el mi-a fost întâiul lor. Și acum să știi oricine unde a ajuns tărharul. Nu-i pe lume om să creadă și să nu-l primească harul, nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduință. Unul singur nu se iartă niciodată de credință. Amin. Amin.